împreună vreau să vă vorbesc în ziua de astăzi. Și să vă spun doar câteva cuvinte, pentru că știu că, poate datorită problemelor dumneavoastră, poate n-ați putea să mă ascultați așa de mult. Și faptul că suntem aici vrea să vă mai amintească, să ne mai amintească împreună. Despre ce a făcut El pentru fiecare. Pentru că esența acestei sărbători nu este masa aceea bogată. Cu siguranță sunt bune și dar motivul pentru care Dumnezeu le-a trimis pe Fiul Său este ca să ne ierte și să ne salveze din starea noastră. Că a născut prunc din Duhul Sfânt, Fecioara curată, că la Betleem Maria, săvârșind călătoria, în sărac sălaș, lângă acel oraș, a născut pe se nască și să crească, să ne mântuiască. Să se nască și să crească, să ne mântuiască. Să înțelegeți că nu sunteți uitați. Dumnezeu nu ne uită pe nimeni și El mai mișcă și pe oameni. Să știți că chiar dacă oamenii ne uită, El nu vă uită, să știți. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să vă dea putere să iertați și pe cei care v-au dezvădăjduit. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, țină senine și fericire. La mulți ani să trăie viața numai lumină, ca în lumină să dăinuiți, pentru credință și fericire. La mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Să vă rog fericite. Domnul Iisus să vă binecuvânteze. Am servit pe toată lumea? Da.